Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă prezint un subiect extrem de interesant. Pilotul care a supraviețuit Triunghiului Bermudelor rupe tăcerea. Vânători de OZN-uri. Numeroase nave și avioane ar fi dispărut fără nicio urmă în ultimii zeci de ani într-o zonă triunghiulară vastă a Oceanului Atlantic cu puncte imaginare în Bermuda, Florida și Puerto Rico. Una din cele mai importante întâmplări referitoare la Triunghiul Bermudelor este aceea unui pilot din sudul Floridei care a decolat cu avionul său de pe insula Andros și a ajuns chiar în inima fenomenului din Triunghiul Bermudelor. Spre deosebire de mulți alți piloți și de multe echipaje navale, Bruce Gernon a supraviețuit acestei experiențe, iar de atunci a povestit mereu despre acest incident. Vânătorii de OZN-uri și AUTEC. Într-o seară caldă și umedă din luna august a anului 2009, am pornit spre terasa unui restaurant din orașul Sarasota, Florida. Ajuns acolo, am căutat o masă liberă, dar observând că toate erau ocupate, ne-am mulțumit cu ceea ce era disponibil, două scaune la bar. Ca membri ai echipei vânători de OZN-uri, The UFO Hunters, urma să ajutăm la spargerea zidului gros al tăcerii ce învăluia o bază secretă a marinei americane din insulele Bahamas, numită uneori Zona Navală 51, ce este asociată cu anumite fenomene OZN. Bărbatul așezat vis-a-vis de noi, care avea în mână o limonadă cu mentă, tocmai se pensionase din cadrul marinei, ultima sa misiune fiind aceea de comandant al Centrului Atlantic de Evaluări și Teste Submarine. The Atlantic Undersea Test and Evaluation Center, AUTEC, de pe insula Andros. Această întâlnire nouă, doar aparent întâmplătoare, ne-a apărut ca fiind o sincronicitate uimitoare. Cu doar 4 luni mai devreme, în aprilie, noi făcusem o vizită pe această insulă împreună cu o echipă de la History Channel, din cadrul emisiunii intitulate Vânătorii de OZN-uri. Aceștia îl intervievaseră pe Rob McGregor și pe pilotul Bruce Gernon, autorii cărții The Fog, Ceața, care redă povestea experienței extraordinare pe care Bruce a avut-o în Triunghiul Bermudelor și care a început pe insula Andros. Producătorii emisiunii respective de la History Channel sperau să poată face un tur al bazei și să ia un interviu comandantului acesteia, însă rugămințile lor repetate au fost ignorate. Răspunsul oficialilor de la baza AUTEC nu a fost nu, ci pur și simplu nu au răspuns în niciun fel. În ciuda lipsei de cooperare, cei trei vânători de OZN-uri și echipa lor de filmare s-au decis să meargă cu mașina până la baza respectivă și ne-au întrebat cu acea ocazie și pe noi dacă voiam să ne alăturăm lor. După ce ne-am apropiat de intrarea în baza secretă, a apărut imediat un elicopter care a rămas în zbor deasupra noastră, chiar în fața porții centrale. Era aceasta o încercare de a intimida echipa de la History Channel și posibil de a acoperi orice sunete din interiorul bazei prin intermediul zgomotului ce era produs de elicopter? Noi totuși am continuat să înaintăm cu mașina spre bază până când o mașină a poliției a parcat în fața porții și s-a oprit acolo. Nu a intrat. Pur și simplu ne-a blocat accesul. În acel moment, Bill Barnes, principalul vânător de OZN-uri ale misiunii, a decis că era timpul să ne retragem. Deși nu eram sigur că ceea ce se petrecea era menit să ne pună pe noi pe fugă, totuși acela era un semn clar că nu eram bineveniți acolo. Cu toate că AUTEC oferă o descriere destul de vagă a activităților sale pe site-ul său web, nu există totuși o cooperare între aceștia pe de o parte și marele public și mass media pe de altă parte. Singura modalitate de a avea acces la un tur limitat al bazei e să obții permisiunea unui angajat din cadrul AUTEC. Însă chiar și așa, după cum spuneau, un vechi angajat civil al bazei nu poți ajunge prea departe. Nu vezi mare lucru și nu afli mai mult decât ceea ce este deja un fapt cunoscut publicului. Ar fi fost oricum interesant să-l vedem pe Barnes, intervievându-l pe comandantul bazei pentru emisiunea sa, însă aceasta nu s-a petrecut. Iată însă că acum comandantul Richard, bărbatul care a coordonat vizita noastră din luna aprilie, era așezat chiar vis-a-vis de noi în acel restaurant foarte animat. Situația chiar ne-a făcut să ne punem întrebarea, oare cine sau ce anume orchestrează într-un mod atât de surprinzător astfel de jocuri uluitoare. Spre uimirea noastră, probabil pentru că Richard se pensionase, el a fost dispus să vorbească cu noi despre bază, cel puțin într-o anumită măsură. Era interesat să audă despre vizita noastră pe insula Andros și despre motivul pentru care o făceam. Dacă se gândea cumva că era interesant faptul că emisiunea se referea la OZN-uri, el nu a arătat aceasta, nu a schițat niciun zâmbet și nici nu a râs.
Cu toate acestea, atunci când am menționat că unele presupuse răpiri de către ființe extraterestre au fost asociate cu baze militare, el s-a decis că mai are nevoie de încă un pahar de limonadă. L-am întrebat ce părere are despre afirmația că AUTEC ar fi echivalentul naval al zonei 51, aflată sub comanda forțelor aeriene americane. US Air Force. El nu a zâmbit și nici nu s-a încruntat. Chipul său nu trăda absolut nimic, pur și simplu a dat din cap. AUTEC efectuează cercetări și teste submarine, a spus el. Activitățile ei au legătură cu submarinele și cu torpilele, așadar cu nave, aparate și dispozitive submersibile, nu cu OZN-uri. Andros este cea mai mare și cea mai puțin explorată dintre cele 26 de insule locuite din zona Bahamas. Ea se află pe coasta de vest a unui bazin adânc cunoscut sub numele de limba oceanului, Tongue of the Ocean, unde adâncimea apei poate ajunge chiar până la 2000 de metri. Testele și cercetările la care se referea comandantul Richard au în vedere pregătirea pentru activități submarine de război, și anume testarea submarinelor și a altor aparate submersibile. Și totuși ne-am putea întreba dacă fostul comandant al bazei nu ne-a dat cumva prin ceea ce ne-a spus un răspuns criptic. Într-adevăr, poate că AUTEC nu este interesată de OZN-uri, dar cu siguranță ar fi interesată de așa numitele OSN sau obiecte submersibile neidentificate. Chiar există anumite relatări care vorbesc despre existența unor astfel de aparate în apele din jurul insulei Andros. Kurt Rowlett, ce a lucrat pe o navă ca inginer civil în cadrul AUTEC în anul 1985, a fost martorul apariției unui astfel de obiect pe radar. Cu 12 ani mai devreme, un alt angajat AUTEC, Dave Malcolm, ce pe atunci era tehnician în cadrul departamentului de arme al bazei, a văzut un obiect necunoscut, masiv, ridicându-se rapid din apă exact în spatele bărcii de transportat torpile cu care naviga. Dave nu mai văzuse niciodată așa ceva și nu avea nici cea mai mică idee despre natura acelui obiect. La vremea aceea, el s-a gândit că ar putea fi o navă experimentală secretă, însă de-a lungul anilor, semnele de întrebare s-au înmulțit. Navele ce inițial sunt încadrate ca fiind secrete, observase el de-a lungul anilor, devin la un moment dat cunoscute și publicului, însă în tot acest timp el nu a văzut și nu a auzit de niciun fel de navă submarină similară cu ceea ce el a văzut în acea zi. Pătrunderea în așa zisul triunghi al Bermudelor. AUTEC a fost adesea comparată cu zona 51, însă baza secretă este de asemenea strâns legată de povestea triunghiului Bermudelor. Una din cele mai importante întâmplări referitoare la acest destul de rău famat triunghi al Bermudelor este aceea unui pilot din sudul Floridei care a decolat cu avionul său de pe insula Andros și a ajuns chiar în inima fenomenului din triunghiul Bermudelor. Spre deosebire de mulți alți piloți și de multe echipaje navale, Bruce Gernon a supraviețuit aceste experiențe, iar de atunci a povestit mereu despre acest incident. El a apărut în cadrul la numeroase filme documentare despre triunghiul Bermudelor, atât de multe încât uneori el este recunoscut pe stradă de către străini. La câteva luni după călătoria noastră pe insula Andros, pe care am întreprins-o pentru canalul de televiziune History Channel, Gernon lua cina la barul unui restaurant, când a observat un bărbat ce se afla pe partea opusă a barului și care îl privea în mod insistent. Bărbatul i-a șoptit ceva barmanului, acesta a venit la Gernon și l-a întrebat dacă el era pilotul care avusese o experiență stranie în triunghiul Bermudelor. Când Gernon a spus da, barmanul a făcut semn spre bărbatul respectiv și a spus că acesta îl rugase să-i transmită lui Gernon că el, bărbatul respectiv, lucrează în cadrul AUTEC și că ar dori să vorbească cu el. Deși era în jurul orei cinei atunci când restaurantul devenea foarte aglomerat, totuși s-a găsit un loc liber lângă respectivul bărbat, așa că Gernon i s-a alăturat. Bărbatul, care purta un tricou ce avea imprimat pe el logo-ul AUTEC, i-a spus lui Gernon că era angajat la baza navală secretă și că nu putea să-i dezvăluie numele său. Îi vom spune în cele din urmă Earl. El i-a spus lui Gernon că a avut și el două experiențe neobișnuite în perioada în care a lucrat în cadrul bazei ca angajat civil, dar că era dispus să-i povestească lui Gernon doar despre una dintre acestea. Bine, deci despre ce este vorba? Earl i-a explicat că lucra ca inginer pe un submarin în apropierea capătului de sud al limbii oceanului, atunci când într-o zi echipamentul electronic al submarinului a început dintr-o dată să se comporte ca și cum ar fi fost posedat.
Era ca și cum ar fi intrat într-un spațiu în care legile cunoscute ale fizicii nu mai erau valabile. Au trecut câteva secunde, după care totul a revenit la normal. Toate bune și frumoase, doar că acum se afla în apropierea capătului nordic al limbii oceanului, la aproximativ 160 de kilometri față de locul în care se aflase doar cu câteva secunde înainte. Nimeni n-a putut să explice ceea ce se petrecuse. Gernon a fost fascinat de această relatare și se întreba la ce s-ar fi putut referi cea de-a doua poveste, cea despre care Earl nu voia să vorbească, dacă prima fusese atât de interesantă. Deși incidentul la care asistase Earl avusese loc cu mult sub nivelul mării, Gernon a fost fascinat de similaritatea propriei sale experiențe în Triunghiul Bermudelor, ce avusese loc în timpul unui zbor cu avionul care a decolat de pe insula Andros. Gernon, la fel ca și Earl, a experimentat ceea ce pare a fi un salt în spațiu-timp după ce echipamentul electronic încetase să mai funcționeze. O întâlnire de gradul 3 ce a avut loc în timpul unui zbor. Povestea lui Gernon începe în dimineața zilei de 4 decembrie 1970. Era o vreme ploioasă pe insula Andros, așa că Gernon, care la vremea respectivă avea 23 de ani, tatăl său și Chuck Lafayette, un partener de afaceri, au trebuit să aștepte până în jurul orei 3 după amiaza pentru ca vremea să se îmbunătățească. Gernon a trecut la comanda noului lor avion, Bonanza A-36. Au decolat din aeroportul de pe insula Andros. Avionul Bonanza era un aparat stabil care zbura lin, iar Gernon era foarte încrezător în capacitățile acestui aparat de zbor. Realizaseră anterior numeroase alte zboruri similare, căutând o insulă pe care aveau de gând să construiască un ansamblu turistic și se deciseseră că insula Andros, care era deja cunoscută datorită faptului că găzduia baza americană, ar fi fost locul ideal. Au urcat mai întâi la 300 de metri altitudine, nemai putând după aceea să continue ascensiunea, deoarece exista un paravan format de un nor undeva la 500 de metri. S-au conectat la semnalul radio de pe insula Bimini prin intermediul unei busole automate radiogoniometrice și s-au îndreptat spre această insulă. Zburau cu 300 de km la oră și se aflau în aer de 10 minute când ploaia ușoară a încetat, iar cerul a devenit senin. Ajunseseră deja la capătul de nord-vest al insulei Andros și zburau deasupra apelor nu foarte adânci ale arhipelagului Bahamas. Vizibilitatea se îmbunătățise de la aproximativ 5.000 de metri până la 16.000 de metri, iar vremea părea să fie stabilă. Pe măsură ce începeau să câștige în altitudine, Gernon a observat un nor neted alb sub formă de disc zburător exact în fața lor la aproximativ 1,6 km departare. Mai târziu, el avea să numească acest nor lenticular, deși norii lenticulari apar în mod tipic deasupra munților sau la altitudini de 6.000-12.000 de metri. Mai mult decât atât, norii de acest fel sunt staționari. Norul acesta însă arăta de 1,6 km lățime și 300 de metri grosime, vârful lui ajungând până la 500 de metri. În curând, el avea să-și modifice cu totul forma, semănând acum cu o mașină de curse. Gernon a evitat norul zburând pe deasupra lui și a stabilit un plan de zbor cu serviciul aviatic din Miami. Urmau să zboare spre Bimini, apoi direct către West Palm Beach. Cei de la Miami Radio, centrul de control aviatic local, i-au informat despre condițiile de climă. Acestea erau favorabile între Andros și coasta Floridei, existând doar câteva rare furtuni de o intensitate medie în sudul Floridei. Vânturile erau moderate și variabile. După ce a aflat prognoza meteo, Bruce a mai privit într-o doară spre nord și a fost uimit de ceea ce a văzut. Acesta nu mai avea forma unui disc zburător, ci devenise un nor imens de tip cumulus, care se mișca în mod rapid. Se aflau la 16 km departare de țărm, urcând cu 300 de metri pe minut, iar norul părea să devină din ce în ce mai mare în spatele lor, ridicându-se și el cu aceeași viteză cu care ei ascensionau. După câteva minute se aflau deja aproape la 1600 de metri înălțime, iar norul se ridica odată cu ei. Apoi, pe neașteptate, norul i-a învăluit cu totul. În acel moment, cei trei bărbați de la bordul avionului au simțit acțiunea unei forțe care a ridicat avionul, vizibilitatea fiind în mod abrupt redusă la mai puțin de 30 de metri. Gernon a mărit viteza și în sfârșit au reușit să se elibereze din nor. Au continuat ascensiunea, însă norul misterios continua să-i urmărească. Nu puteam să mă ridic nici la 9 metri deasupra norului. În mai puțin de 30 de secunde ne-a ajuns din nou și ne-a cuprins avionul cu totul, își amintește Gernon.
Chuck devenise neliniștit. Nu mai ajunsese niciodată atât de aproape de un nor într-un avion mic. Eu l-am asigurat că vom scăpa imediat de el și că îl vom lăsa în urmă. Dintr-o dată, o nouă ridicare bruscă a avionului i-a dat acestuia un impuls de accelerare care i-a ridicat deasupra norului, însă din nou norul i-a ajuns din urmă. Același fenomen s-a repetat de mai multe ori. Îngrijorați, cei trei bărbați se gândeau să se întoarcă spre insula Andros. Au reușit însă, după aceea, să se elibereze de nor la 3500 de metri. Gernon a stabilizat cursul avionului Bonanza și a accelerat până la 313 km pe oră. Acum înaintau pe fundalul cerului senin și albastru. Mai târziu, el a făcut un calcul și și-a putut da seama că norul trebuie să fi înaintat cu mai mult de 168 de km pe oră, care era viteza lor de ascensiune. Atunci când acesta și-a încetat mișcarea orizontală, am scăpat în sfârșit de el. Am privit în urmă și am fost uluit de ceea ce am văzut. Norul creștea din nou, din ce în ce mai mare, devenise chiar enorm. Acel micuț nor lenticular, deasupra căruia zburasem la început, devenise acum un nor de vijelie imens. Spre deosebire de majoritatea norilor de vijelie care se formează în linie, norul acesta s-a pliat sub forma unui semicerc perfect, radiind în afară de fiecare parte a avionului la câțiva kilometri departare de avion. Totuși, Gernon s-a relaxat și a continuat să zboare spre Bimini. Apoi, câteva minute mai târziu, un alt nor de vijelie s-a format în fața lor. La fel ca geamănul lui, a luat o formă semicirculară cu brațele întinzându-se spre norul care îi urmărea. Gernon a estimat că norul se afla la cel puțin 12.000 de metri deasupra nivelului mării. A observat de asemenea un alt aspect neobișnuit în legătură cu acest nor. De obicei, norii de tip cumulus au o bază de 300 sau 600 de metri deasupra suprafeței, dar acesta părea să emane pur și simplu direct din ocean. Nu puteam ajunge sub nor și nici deasupra lui, iar încercările de a levita ne-ar fi condus pe o rută în mod considerabil deviată de la planul nostru de zbor. Norul nu părea să fie prea amenințător, așa că după ce Bruce s-a sfătuit cu tatăl său, care era de asemenea pilot, s-au decis în cele din urmă să zboare chiar prin nor. Se aflau la aproximativ 72 de kilometri est de insula Bimini, atunci când au intrat prin marginile cesoase ale formațiunii noroase. Odată ajuns înăuntru, Gernon și-a dat seama că făcuseră o greșeală. Deși la exterior norul era alb și pufos, în interior totul era întunecat ca și cum ar fi fost o noapte complet lipsită de lună. Câteva secunde după aceea s-au aprins în interiorul norului niște luminițe strălucitoare albe. Cu cât înaintau mai mult în interior, cu atât mai intense deveneau aceste luminițe. Gernon și-a dat seama că era prea periculos să continue pe acel curs de zbor, așa că a întors la 135 de grade, astfel încât se îndreptau acum în direcția sud. Toți cei trei bărbați și-au notat că era ora 3:27 post-meridian, atunci când ei au deviat de la cursul de zbor stabilit anterior. La decolare, Gernon pornise un ceas electronic pe bordul avionului, ceas care includea de asemenea un timer. Acesta indica acum că se afla în aer de 27 de minute. Tatăl său a pornit timerul de la ceasul său de mână atunci când ei și-au modificat cursul de zbor și folosind echipamentul lor de navigare Very High Frequency Omni Range, VOR, a calculat că se aflau la 65 de kilometri sud-est de Bimini. Între timp, Gernon a contactat Miami Radio pe echipamentul lor Very High Frequency, de foarte înaltă frecvență, și le-a spus că își modificaseră cursul zborului pentru a evita o furtună și că urmăreau acum să o ocolească. Au ajuns din nou la cer senin, dar în câteva minute și-au dat seama că nu puteau să zboare pe după nor, deoarece brațele acestuia îmbrățișau acum marginile norului pe care îl întâlniseră în apropiere de Andros. Din câte își puteau da seama, erau înconjurați de un cerc imens de nori, fiind prinși în interiorul golului unui covric care trebuie să fie avut aproximativ 50 de kilometri lățime. Am pătruns într-un tunel straniu ce avea forma unui vortex. Gernon a urmărit să-și păstreze calmul și s-a gândit cum ar putea să iasă din situația dificilă în care se aflau. Părea ca și cum straniul nor lenticular pe care levitaseră în apropiere de Andros i-ar fi urmărit și i-ar fi prins în interiorul lui, ca și cum ar fi fost cumva direcționat în mod conștient.
Zburaseră aproximativ 16 km din momentul în care au virat spre sud, când Gernon a observat o deschizătură sub formă de U, o spărtură în imensul cer pe nord. S-a gândit că era probabil locul în care cele două brase ale formațiunii de nori încă nu ajunseseră să se unească. La vârf de fiecare parte, norii se extindeau în afară, creând aparența unor aripi, o formă ce se întâlnește adesea în norii de tip cumulonimbus. Vârful se extinde de obicei câțiva kilometri în afară, la o altitudine de aproximativ 10.000 de metri. În mod normal, Gernon ar fi evitat astfel de formațiuni, însă situația lor cerea o soluție drastică. Așadar, el a întors avionul Bonanza la 90 de grade și s-a îndreptat spre acea deschizătură, singura modalitate pe care o întrevedea pentru a scăpa de norul acela. Pe măsură ce zburau spre acea deschizătură, capetele celor două aripi ale norului s-au împreunat formând un tunel, iar când ei au ajuns lângă acesta, și-au dat seama că diametrul său scădea în mod gradat. Gernon a accelerat la viteză maximă, dar când se aflau încă la câțiva kilometri departare de ieșire, tunelul se micșorase la doar 300 de metri diametru. După încă 2 kilometri, deschizătura se micșorase la numai aproximativ 150 de metri lățime, iar când au intrat efectiv în tunel, acesta avea doar 90 de metri diametru. Totuși, ei puteau vedea cerul senin în depărtare. Odată ce au intrat în tunel, Gernon a fost surprins să observe anumite linii spiralate, stranii, conturate pe întreaga lungime a pereților interiore ai tunelului. Cu câteva momente înainte, tunelul părea să aibă doar 16 km lungime, iar Gernon estimase că le-ar lua aproximativ 3 minute să treacă prin el, însă acum tunelul se micșorase la doar 1,5 km lungime. Gernon s-a gândit că le-ar lua aproximativ 20 de secunde să treacă prin el. Am realizat că am pătruns într-un tunel straniu ce avea forma unui vortex și că trebuia să rămân exact în centrul acestui tunel, pentru că mi-era teamă ca nu cumva aripile avionului să intre prin marginile norului și astfel să pierd vizibilitatea asupra orificiului de ieșire și a căii ce avea să ne conducă spre cerul senin. Pereții albi și mătăsoși ai tunelului străluceau, fiind luminoși datorită soarelui de după amiază. Pereții au început să se micșoreze și mici pufi de nor gri au început să se rotească în sensul invers a celor pe ceasornic și totodată în jurul avionului, mișcându-se cu o frecvență de câteva rotații pe minut. Diametrul tunelului era acum de doar 9 metri, iar vârfurile aripilor avionului au atins marginile norului atunci când avionul a ajuns în partea de final a tunelului. În momentul în care au ieșit din acest pasaj, Gernon și cei doi pasageri s-au simțit ca și cum ar fi fost lipsiți de greutate, iar centurile pe care le purtau erau singurile care îi împiedicau să le viteze, ridicându-se din scaunele lor. Am avut strania senzație de gravitație zero și sentimentul că viteza avionului creștea. După aproximativ 10 secunde, senzația de lipsă de greutate a dispărut. Gernon a privit înapoi și a aflat ușurat. Tunelul se deformase, fiind acum o simplă crăpătură ce se rotea ușor. Ușurat, s-a bucurat că reușiseră să treacă și de acest hop. Acum se întreba dezorientat care era locația curentă a avionului. L-a rugat pe tatăl său să verifice aceasta. Tatăl său era expert în folosirea echipamentului de ultimă oră a avionului, prin intermediul căruia reușea întotdeauna foarte ușor să găsească locația exactă pe hartă. Cu toate acestea, de data asta, el a butonat instrumentele un timp mai îndelungat decât de obicei. După aceea, el mi-a spus că ceva nu era în regulă. Atunci mi-am dat seama că toate instrumentele de navigare, electronice și magnetice, nu mai funcționau. Chiar și busola magnetică se rotea ușor în sensul invers a celor de ceasornic, ca și cum avionul ar fi făcut o întoarcere. Gernon i-a anunțat imediat pe cei din turnul de control aerian din Miami că nu era sigur de poziția avionului lor și că ar dori să fie identificați pe radar. Avionul era echipat cu un dispozitiv de emisie recepție automată, ceva nou la vremea respectivă, care îi ajuta pe cei de la radar să stabilească locația avioanelor. Le-am spus că ne aflăm la aproximativ 72 de kilometri sud-est de Bimini și că zburăm la 300 de metri, însă operatorul mi-a răspuns că nu existau avioane pe radar între Miami, Bimini și Andros. Atunci tata a înșpătat microfonul și a țipat: "Ce prostii toți pe acolo, cum adică nu ne puteți găsi pe radar?" Operatorul și-a cerut scuze, dar a spus că radarul nu arăta niciun avion în zona avută în vedere. M-am întrebat cum era posibil așa ceva, își amintește Gernon.
Întotdeauna în timpul zborurilor noastre precedente, ei nu avuseseră nicio dificultate să ne găsească pe radar, mai ales atunci când ne apropiam de ADIZ, the Air Defense Identification Zone, adică de perimetrul de spațiu aerian de deasupra solului sau apei, în care este obligatorie identificarea și localizarea aparatelor de zbor civile pentru securitatea națională. Tatălui Gernand devenea din ce în ce mai nervos și continua să țipe la operator. El și Chuck începuseră să intre în panică. Bruce a făcut tot ce a stat în putere să-i calmeze. Le-a spus că ceea ce fusese mai greu trecuse și că totul avea să fie în ordine, însă el însuși se străduia din răsputeri să-și creadă propriile vorbe. Se petrecuse ceva foarte bizar. În loc de a întâlni la celălalt capăt al tunelului un cer senin albastru, totul arăta acolo unde ne aflam ca un fel de ceață albă gri. Vizibilitatea părea să fie mai mare de 3 km, însă nu puteam vedea absolut nimic, nici urmă de ocean, nici urmă de orizont, nici urmă de cer, doar un fel de ceață gri. Această substanță era mai întunecată decât ceața obișnuită pe care o văzuse adeseori în timpul zborurilor sale, însă aerul era totul stabil, neexistând fulgere sau precipitații. Părea că ne aflăm într-un fel de ceață, însă, spre deosebire de ceața obișnuită, acolo unde vizibilitatea e limitată la doar câțiva zeci de metri, în cazul nostru puteam vedea cu mult mai departe. Ceea ce era și mai ciudat era faptul că instrumentele de la bord continuau să nu funcționeze. De vreme ce Gernand nu știa ce s-ar putea petrece mai departe, a redus viteza avionului la 300 de km la oră. Busola continua să se învârte, era imposibil de determinat unde se afla soarele și Gernand era îngrozit la gândul că, în condițiile date, s-ar fi putut deplasa în orice direcție, inclusiv să se întoarcă din greșeală înapoi în interiorul norului misterios. În acel moment trecuseră 32 de minute de la începutul călătoriei lor. Prin urmare, ar fi trebuit să se apropie de lanțul insulelor Bimini, care se extindea la 50 de km sud de insula principală. Gernand a estimat că se aflau probabil la 56 km sud-est de Miami. Pe măsură ce zborul lor continua, Gernand era din ce în ce mai încrezător că busola lui internă îi păstra pe direcția bună și că în curând aveau să vadă lanțul insulelor Bimini. Dar atmosfera rămânea încă învăluită de această ceață stranie, iar el era pur și simplu uluit de ceea ce se petrecea. Am rămas pe frecvența de radio Miami, dar nu am auzit niciun fel de transmisie timp de câteva minute, ceea ce era ciudat. Apoi, dintr-o dată, am auzit vocea operatorului care a strigat în receptor că depistase un avion ce zbura spre vest și care se afla exact deasupra lui Miami Beach. A survenit cu acea ocazie o uimitoare distorsiune a perceperii energiei subtile a timpului. Gernand a privit ceasul de la mână și a constatat că zburau de mai puțin de 34 de minute. Nu era posibil să fie ajuns deasupra lui Miami Beach, își amintește el, așa că i-am spus operatorului că eram la aproximativ 144 de kilometri sud-vest de Miami și încă eram în căutarea insulelor Bimini. Apoi deodată, ceața a început să se spargă, dar nu s-a disipat pur și simplu, ci s-a descompus în cordoane lungi de ceață care înaintau paralel cu direcția de zbor și care după aceea s-au despărțit din ce în ce mai mult până când cerul albastru și-a făcut apariția în aceste deschizături lungi ce se formaseră în perdeaua de ceață. Cordoanele acestea se aflau la aproximativ 2 km departare de avion și se extindeau la 2 sau 5 km în fața avionului Bonanza și cam pe aceeași distanță în spatele acestuia. Deschizăturile dintre aceste cordoane au devenit din ce în ce mai late până când au dispărut. Nu vedeam decât cerul senin strălucitor, după care ochii mei s-au obișnuit cu lumina zilei și mi-am dat atunci seama că exact sub noi era Miami Beach. Cei trei bărbați s-au simțit ușurați, însă erau absolut uluiți. Gernand a simțit că era important să-și amintească detaliile acestui zbor și ale norilor pe care îi văzuseră. Era un gând bizar și străin, ca și cum el ar fi venit de undeva din afara lui. Norii fuseseră cu siguranță ceva cu totul ieșit din comun, dar nu știam absolut deloc de ce forma lor sau detaliile privitoare la ei ar fi fost semnificative. După ce au virat și s-au îndreptat către coasta West Palm Beach, tata lui Gernand le-a spus celorlalți că instrumentele de navigație păreau să funcționeze din nou. La aterizare, Gernand s-a gândit că poate ceva era în neregulă cu timerul avionului, însă toate ceasurile noastre de mână arătau că era ora 3:48 post meridian, iar ceasul din interiorul avionului indica aceeași oră.
Aceasta însemna că efectuaserăm acest zbor în 47 de minute, iar aceasta era imposibil. Gernon făcuse acest zbor dintre Palm Beach și Andros de cel puțin 12 ori înainte și nu reușise niciodată să-l facă în mai puțin de 75 de minute, iar aceasta pe o rută directă. Zborul lor actual fusese însă indirect și probabil că se întinsese pe o distanță de aproape 400 de kilometri. În plus, avionul lor Bonanza nu ar fi putut să acopere acea distanță în 47 de minute, având în vedere faptul că viteza sa de zbor maximă era de 313 km la oră. Avea să treacă încă un an înainte ca Gernon să audă de Triunghiul Bermudelor, atunci când legenda navelor și avioanelor care dispăreau a ajuns în conștiința publică. Atunci el și-a dat seama că experiența sa a fost una cu totul specială. Am realizat că cel puțin pentru mine, în cazul acelui zbor, a survenit cu acea ocazie o uimitoare distorsiune a perceperii energiei subtile a timpului. Gernon a înțeles astfel că experiența sa uimitoare, în felul ei, se integra de fapt în cadrul unei imagini de ansamblu ce era cu mult mai complexă și mai uimitoare decât ar fi putut el să creadă inițial. Dezvăluiri despre imagine de ansamblu. Timp de ani de zile, Gernon și-a tot pus întrebări referitoare la experiența pe care o abuseseră cu acel nor misterios, cu tunelul, cu ceața și cu aparenta dispariția avionului de pe radar, cât și în legătură cu distorsiunea timpului. În anul 1974, el a văzut la un moment dat o emisiune de știri în care era invitat doctorul J. Manson Valentine, care se afla în fruntea unui grup de cercetători ce investigau Triunghiul Bermudelor. Valentine era directorul Muzeului de Știință din Miami și avea o educație academică impresionantă. 3 doctorate de la Universitatea Yale în zoologie, paleontologie și geologie. În ciuda reușitelor sale academice, ulterior, el a urmat domenii de interes care erau cu mult dincolo de știința oficială. Probleme precum Triunghiul Bermudelor, Atlantida și OZN-urile. De fapt, cercetările doctorului Valentine aveau să joace un rol important atât în cartea bestseller a lui Charles Berlitz, intitulată The Bermuda Triangle, Triunghiul Bermudelor, cât și în volumul ce a apărut ulterior ca o urmare a acesteia. După ce a vizionat această emisiune, Gernon a sunat la muzeu și a lăsat un mesaj pentru Valentine, care l-a contactat o săptămână mai târziu. Au stabilit împreună o întâlnire acasă la Valentine, în centrul orașului Miami, acesta având o casă ceva mai veche, însă bine întreținută, care venea parcă dintr-o altă era orașului Miami și care era pur și simplu încercuită de clădiri foarte înalte. Valentine a fost fascinat de povestirea lui Gernon referitoare la zborul său plin de peripeții de pe insula Andros. După ce a auzit întreaga poveste, Valentine s-a întors către soția sa, Anna, și a spus: e uluitor. E singurul pilot care a trecut vreodată chiar prin inima furtunii, de la apariția acesteia și până la finalul ei, și care a reușit să iasă totuși din vortex. Înainte de plecarea lui Gernon, Valentine i-a spus că el se afla în posesia cheii misterului Triunghiului Bermudelor. După părerea lui Valentine, această cheie ținea de OZN-uri. El considera că norul sub formă eliptică, ce a dat naștere furtunii respective, ascundea de fapt un OZN. El a continuat sugerând că ar exista o legătură între Triunghiul Bermudelor și Atlantida și că legătura dintre aceste două erau OZN-urile. El considera de asemenea că aceste vehicule ar putea fi mașini ale timpului care se mișcau prin diferite portaluri în interiorul Triunghiului Bermudelor, între Atlantida și alte lumi sau dimensiuni. Atunci când Rob McGregor și Bruce Gernon au scris cartea The Fog, Ceața, ce a fost publicată în anul 2005, Gernon a vrut să nu pomenească legătura dintre OZN-uri și experiența sa, deoarece nu dorea să fie considerat un trăznit care crede în OZN-uri. El era de asemenea convins că dispariția avioanelor și a navelor în interiorul Triunghiului Bermudelor era asociată cu un fenomen misterios și necunoscut de natură geometeorologică pe care el l-a numit ceața electronică. Ceața, consideră el, ar fi creată prin eliberarea de energie electromagnetică din pământ, prin apă și prin atmosferă. Ceața electronică poate afecta busolele și echipamentele electronice, putând de asemenea distorsiona timpul. Această ceață ar avea capacitatea de a se atașa de avioane și de nave, creând astfel impresia înșelătoare că respectivele nave s-ar mișca printr-o masă mare de ceață. Potrivit teoriei lui Gernon, o astfel de ceață nu este în mod tipic mai mare de 250 de metri în diametru.
Uimitoare experiență cu OZN-uri. Dacă ceața electronică este într-adevăr legată de activitatea unor OZN-uri, Gherna nu a vrut să intre în acest subiect. Totuși, după experiența sa din Triunghiul Bermudelor, el pare să fi văzut nenumărate OZN-uri. De la experiența sa, a văzut OZN-uri de mai mult de 20 de ori, trăind chiar o întâlnire dramatică ce a avut loc în timpul unui zbor la doar o lună după călătoria sa plină de peripeții de pe insula Andros. Era o noapte perfectă pentru a realiza un zbor, o noapte calmă și senină. Iubita lui nu zburase niciodată într-un avion mic noaptea și s-a hotărât să meargă împreună cu el. Era aproximativ 9 seara atunci când au decolat din Palm Beach și au zburat în direcția sud de-a lungul coastei. S-au ridicat la 3000 de metri pentru a avea o priveliște mai bună asupra luminilor orașului. Când se aflau exact deasupra aeroportului din Miami, Gernan a luat-o către est pe deasupra Atlanticului, lăsând în urmă luminile orașului. Atunci când ne aflam la doar câțiva kilometri departare de coastă, întunecimea mării ne apărea în tocmai ca un abis vast și negru. Gernon se afla în aproximativ acea zonă în care în urmă cu o lună ieșise din vortexul sub formă de tunel, așa cum îl numise Valentine, când a observat deodată o lumină portocalie la sud-est, care era aproximativ de mărimea unei planete. Se afla aproximativ deasupra orizontului și părea să se miște încetişor. Dintr-o dată, lumina portocalie a devenit mai mare și a luat forma unui disc. Cei doi au privit uluiți cum aceasta a început să se îndrepte spre ei cu o viteză uluitoare. După numai 10 secunde, se afla exact în fața noastră și era enorm. Își amintește Gernan. Discul părea să fie de mai mult de 90 de metri lățime și 27 de metri grosime. Era de culoarea chihlimbarului strălucitor și pe măsură ce continua să avanseze spre noi, ne-am dat seama că acoperea întreaga porțiune a parbrizului nostru. Avea o aparență metalică, fiind cam de 3 ori mai mare decât un Boeing 747. Am fost convins că urma să ne lovească în plin. Gernan a simțit cum adrenalina începea să-i pompeze în toată ființa, iar iubita lui s-a prins cu mâinile de marginea scaunului, pregătindu-se pentru un impact ce părea inevitabil. Cu câteva secunde înainte ca aparatul respectiv să-i lovească, Gernan a virat puternic la stânga, fiind însă convins că nu aveau nicio șansă să evite coliziunea, pentru că se aflau atât de aproape de obiectul respectiv. Însă, în mod inexplicabil, nava aceea imensă nu i-a lovit totuși. Gernan a privit rapid în spate, însă nu mai era nici urmă de OZN. Cum era posibil să fi dispărut așa de repede? De ce zburase atât de direct către ei și de ce urcase la aceeași altitudine, în același loc în care el ieșise din tunelul sub formă de vortex cu doar o lună înainte? Gernan nu are nici acum răspunsul la aceste întrebări. O explicație posibilă ar fi aceea că în cadrul experienței sale s-a petrecut ceva mai mult decât ceea ce își amintește Gernan. E posibil oare ca el, pasagera de lângă el și avionul însuși să fi fost răpiți de niște ființe care puteau literalmente să încremenească timpul? Ceea ce lor le-a apărut ca o singură secundă, poate că era de fapt o perioadă de timp mult mai mare, dacă răpitorii lor erau capabili să controleze avionul și să-l transporte într-o dimensiune ce era în afara timpului liniar. Dincolo de ce s-a petrecut, Bruce și pasagera sa s-au întors la aeroportul internațional Palm Beach fără un alt incident, însă erau uluiți și nedumeriți în legătură cu ceea ce se întâmplase. Câțiva ani mai târziu, pe 31 decembrie 1974, o navă similară a apărut la orizont, în timp ce Gernan se afla în zbor într-un avion de pasageri, ca și cum ar fi dorit să-i reamintească de întâlnirea anterioară. Avionul de pasageri, respectiv, se îndrepta în direcția sud de-a lungul coastei Floridei. El și soția sa, Lynn, împreună cu ceilalți pasageri, au putut vedea o navă foarte mare, de culoare ambrei, timp de mai multe minute. Când OZN-ul le-a apărut prima oară, avionul cobora spre aeroportul internațional Palm Beach și se afla aproximativ la 80 de kilometri nord deasupra orașului Stuart. Ne aflăm la aproximativ 2000 de metri altitudine și la 5 kilometri în interiorul insulei. Era aproximativ 7:25 post meridian și priveam spre est către ocean, când un obiect sub formă de disc a apărut la o altitudine de 900 de metri. Arăta ca OZN-ul cu care aproape că intrasem în coliziune 4 ani mai devreme. Avea aceeași culoare și părea să strălucească din interior, având o aparență metalică. În porțiunea de sus am observat o ridicătură ca o bonetă, ceva similar capsulei pilotului la un avion. La început OZN-ul s-a mișcat mai încet decât avionul, care a trecut practic pe lângă el.
Înainte să dispară, Guernin a făcut câteva fotografii ale acestui OSN. Acestea înfățișează un obiect care se afla undeva în depărtare și care se vede oarecum neclar pe fundalul cerului întunecat, însă seamănă într-adevăr foarte mult cu o navă de formă ovală ce are o ridicătură vizibilă deasupra. Seara următoare, Guernin a simțit un impuls puternic de a merge cu mașina până la plajă. El i-a spus lui Lynn, cred că vom vedea un alt OZN, așa că s-au îndreptat spre Delray Beach și au dus cu binocluri prevăzute cu zoom. Vremea era calmă, cerul era lipsit de nori, iar vizibilitatea era de mai mult de 16 km. Într-adevăr, cei doi au văzut un OZN și l-au privit pentru aproximativ 10 secunde, în timp ce acesta se mișca cu rapiditate pe cer. Chiar înainte de a dispărea către sud, a apărut la nord un altul, ce era identic cu primul. Acesta zbura de asemenea spre sud cu o viteză uluitoare. Apoi a apărut un al treilea, care părea că urmează aceeași direcție de zbor. El a fost urmat de un al patrulea și apoi de un al cincelea obiect sub formă de disc. Uitându-se cu binoc și folosind funcția de zoom, Guernin a putut vedea că acestea erau identice ca formă și culoare cu cel pe care el îl văzuse în seara precedentă. Ultimul dintre acestea a zburat mai aproape de mal, la aproximativ 16 km în larg, înaintând cu aceeași viteză foarte mare ca și celelalte. Atunci când a ajuns într-o poziție aproape adiacentă cu noi, a făcut o manevră remarcabilă, o schimbare a direcției de zbor în unghi de 90 de grade în mare viteză, fără să facă vreun viraj. S-a îndreptat spre vest la o altitudine de aproximativ 600 de metri și în numai câteva secunde a trecut la mai puțin de 500 de metri de noi. Atunci când a ajuns în dreptul uscatului, a emis de câteva ori o lumină strălucitoare albastră, după care a dispărut. Deși nu dorește deloc să fie numit un trăznit care crede în OZN-uri, Guernin a ajuns totuși să creadă că OZN-urile joacă cel mai probabil un anumit rol în fenomenul Triunghiului Bermudelor și că zona respectivă ar putea fi într-adevăr un portal interdimensional, așa cum îl descrisese în urmă cu mulți ani doctorul Valentine. Prieteni, ne oprim aici. Sunt Cristian Alexandrescu și vă spun ca de obicei, pe curând!